Salutare prieteni, eu sunt Optimus IT Prime și astăzi vom începe seria noastră de Farming Simulator 16. Nu știu dacă v-am vorbit despre el, după mine este un joc tare fain, deci mie îmi place jocul. Foarte fain, mie îmi place, deci e super. Eu am descarcat o versiune cu hack, dar voi juca pe dânsa, ori voi juca pe dânsa, ori... Dar voi vedea eu ce o să fac. Și voi începe această serie cu Optimus la treabă. Așa. Și așa se va numi seria. Optimus la treabă. Și ce pot să mai spun? Hai să începem. Un pic, trebuie să fac ceva niște setări. Gata, am reușit. Deci noi o vom lua cam așa. Hai să... Prima dată vom avea combina asta. Hai să o pornim și hai să-i dăm drumul sau să dau așa mai la distanță. E super fain, mi-mi place. Un pic cam mult de el, nu știu de ce. Dar hai să-i dăm drumul. Da, mi-mi place. L-am mai avut și de asta am vrut să încep o serie. Eu v-aș ruga să vă abonați la canalul meu și să apăsați butonul de like dacă vreți mai multe episoade cu Farming Simulator 16. Deci eu v-aș spune, e super tare. Deci mie îmi place foarte mult. E mai ales cu agricultură și poate la unii să vă placă, poate la unii nu. Dar treaba voastră ce faceți, eu nu vă oblig. Dar măcar să apăsați butonul like și să vă abonați la canalul meu, ca să mă susțineți să fac mai multe episoade de Farming Simulator 16. Sau în comentarii să-mi scrieți dacă vreți alte jocuri. Că văd că nu prea mi-ați scris în comentarii dacă vreți alte jocuri. Nu prea mi-ați scris. De aceea v-aș ruga să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să fac ceva cu un alt joc, o serie, cum am început-o cu Farming Simulator 16, să încep cu alt joc. Deci, eu vreau să vă las pe voi să vă hotărâți, să decideți voi o serie de... Cum am început seria de Minecraft și cum am început acum seria de Farming Simulator 16. Altceva ce pot să vă spun, îmi pare rău că am întârziat un pic cu filmările. Chiar că îmi pare rău. Am avut un pic de treabă, mai ales acum la școală, cu neînvățat și îmi pare rău că nu am putut să mai fac episoade. Și cam sper să mă iertați, fiindcă a durat câteva zile, dar într-o zi o să mă revanșez. Sper să se apropie ziua aceea în care vă promit ca să fac 3 sau 4 episoade continuu. Cu ce serie vreți voi, ori cu lumea lui Optimus, ori de Optimus la treabă. Depindeți voi, alegeți, îmi scrieți un comentariu și, cum v-am spus, a să fac tot ce a să-mi spuneți, adică a să fac 3-4 episoade numai pentru voi. Altceva ce să vă mai spun, e fain jocul, uite cum să vă spun, hai să vă arăt
vehiculele, stați o la început. Hulmerlin, un joc și un joc. Tractor cu 90 de cai putere, prinde 30 la oră. Ăsta e Steyr cu 35 la oră. Așa. Seymour, Fortis 190 cu 40 de la oră. Case Puma 160 cu 45 de km pe oră. Ce mai avem? Lamborghini Match 230 VRT cu 50 la oră. Și New Holland T8 320 cu 55 la oră. Și ultimul tractor Magnum 380 cu 55 de km pe oră. Acum trecem la transport. Avem Tiruman TGS 18.440 cu 80 de km pe oră. Avem cea mai mare remorcă Cramp CB 30 pe 60 care cuprinde 59 de tone, 59.000 de tone. Deci 59 de tone. Deci foarte mult. Ăsta e Flag Low Loader. Cu asta poți transporta utilajele, le poți duce dintr-o parte în alta. Lizard Pickup Truck. Ăsta și el e foarte bun, cu 80 la oră. Ăsta e un dolly de la Flag. Și acum trecem la combine. Avem Sampo Roswell cu 15 la oră și cuprinde 4 tone și 200. Și a parte 3 era grâu, porumb și rapiță. Avem Case Axial Flow 7130 care prinde 20 la oră și cuprinde 10 tone 500 și se poate trăira în el. Tot grâu, porumb și rapiță. Ultimul este New Holland CR 10.90 cu 25 de cai putere care cuprinde 14 tone 500 și tot așa intră grâu, porumb și rapiță. Acum trecem la cele de cules grâu. Cum avem un Grimmer Roadster 604, lățimea e de 3 metri, iar încape 6 tone. Îl avem tot de la Grimmer C 260, tot 3 metri, care cuprinde 9 metri și e pentru cartofi. Avem la Chromebig X 1100, care prinde 35 la oră, are 10 metri lama de prins și pentru tocat porumbul. Astea sunt mesele de la Sampo Rosler, Capello, Coasar F4 3 metri, asta e pentru porumb la combină, asta e pentru case-ul cu 9 metri, pentru grâu, pentru porumb, asta e pentru New Holland-ul, așa. Hai să începem pentru îmbalotat. Avem New Holland Big Baller 1290, 2 metri lățime, care poate cuprinde paiere de grâu și de iarbă. Și Arcusin FS663-72, care încap în el 16 baloți, el strânge baloții așa. Pentru cultivatori avem Amazon Genius 3002 de 3 metri, avem Vogel Note Terra Disc 600 de 6 metri, avem Horsch Tiger 10 LT 10 metri, avem Kungt Sitera de 3000 de metri, care prinde doar 3000 de metri și poți semăna în el grâu, porumb, rapiță și sfeclă. Și avem Waderstad Rapid A600S, care prinde 4 tone și lățimea e de 6 metri și poți la fel să măna și sfeclă și rapiță și porumb și grâu. Așa avem ăsta pentru planta cartofa de 6 metri, care cuprinde 2600 de tone de la Grimmer. Amazon pentru fertilizat ZM 1501
3 tone, 3000 de tone și 6 metri lățimea. Ăsta la fel cu 6 metri lățime și este Arshal, este 1800 pentru, cum se spune la noi, Chișălău, așa. Ăsta la fel, ăsta pentru bălegar. Și aici am ajuns la remorci, agroliner, flag, 40.000 de tone. Ăsta Pottinger, Novacat 302 ed, 3 metri. Ăsta e de nou de la Kung. Fece așa. Kung GF 5502, 6502 de 6 metri. Ăsta e pentru făcut rândurile înainte de balotare, de 12 metri pentru iarbă. Ăsta e din încărcat, așa, ăsta e din încărcat paiele, ăsta e de tăiat rădăcinile, ăsta e un post Corp King, așa, cu 25 de cai putere și ăsta taie copacii, iar ăsta îi transport. Și cam ăsta a fost episodul nostru de astăzi. Ăsta a fost primul episod în care ăsta a fost primul nostru episod din seria noastră de Optimus face treabă, Optimus la treabă, numai așa. Și sper să apăsați butonul like și să vă abonați la canalul meu dacă vreți și dacă doriți mai multe episoade din această serie. Eu am fost Optimus IT și ăsta a fost primul episod din seria noastră de Optimus la treabă. Eu am fost Optimus IT Prime și v-am salutat!